Salutare tuturor, astăzi deschidem un Megabox. Am venit aici la challenge și mai am de jucat eu. Da, eu o să deschid Megabox-ul ăsta în 3, 2, 1. Am deschis, să nici avem brand sau skin. Bam, bam, here comes. Am avut-o pe deci eu brawler. Deci m-a picat din Megabox BV. Mi-am luat skin-ul ăsta, am de 3 Colet. So many Dați un like și o apreciere. Bye bye.